Bă, te încuite-aș! Dă-mă, nene, și mie un ban, 3 țărpii aia de zburit. Cine, mă? Cine vrei? Nu vezi că ți s-a cocârjat, dracu, stai că i-am ploaie. Mai du-te înăuntru, mai resuscitează, mai da ceva. Păi nu vrei să-i faci tu gură la gură, mă? E venit tu cine, mă, că ești tu de ăștia. Lua-mi-ai porcul în cârcă. Bă, dispar de aici că mă iriți. Hai, bă, nene, dă și mie un ban, ce dracu. Ce să-ți dau, mă? Dă-mă și mie un ban, ce... Marci, mă, de aici, mă. Poate-ți dau, dar nu poți să duci. Dar ce cauți, bre, matalea, ce cauți aici? Care-i ce manglezi pe aici? Care-i bubugie? Nu se vede, mă. Ia uite-te la mine. Ce să vede? Că arăți ca o... M-am îmbrăcat mișto, mă. Păi mișto, cu boscheții mână. Ce dracu cauți? Te întâlnești cu cineva? Aia e, mă, am întâlnire, mă. Nu, o întâlnire. Și cu cine te întâlnești, bre, matale? Cu mata, mă. Băi, tu să nu te iei de mama, că să moară mama dacă nu. Păi știi cine e mama, mă? Cine e măta, mă? Nu mai procuroare, bre! Adică cum, mă? Adică procură iarbă la șmeche. Băiat de cartier. Bă, la cum arăți, zici că te-a născut Elodia. Băi, mă întâlnesc... Băi, dar pe tine cine te-a născut, bă, cioacă? Apropo, știi că au găsit-o pe Elodia? Cum, mă? Au găsit-o, bre. Unde? Au găsit-o azi noapte în pădure, sub o creacă, făcea clanță la altă cioacă. Băi, hai, dispar de aici că vine gagica și o sperii. Păi la fața lui matale, gagică-ți trebuie, bre. Vezi ce față de bidon curtit ai. De unde dracu ți-ai luat moaca asta? De la second hand? De unde? Hai, mă, că arăți bine să mă... Am mai purtat altul înainte, dar cu statele. Și că am să fie. Băi, dispar de aici că mă enervez. Auzi, bre, Ce? dar tu cu gagica asta lui matale vrei să faceți de-alea... Frichi, lupinguri, chestii... Normal, mă. Normal. Păi și cum vrei, bre, mata, să faci cu fata aia? Cum? După orarul de vară sau după orarul de iarnă? După ăla de vară te-e mai cald. E mai cald? Auzi, bre, dar dacă vrei să faci cu ea după orarul de vară, Așa? să știi că trebuie să dai limbile cu o oră înainte. Hai să dau vesti, mă. Băi, bre, eu sunt specialist în limbi. Eu știu toate limbile pământului. Ia zi, mă. Știu engleza, Așa? poloneza, suedeza, birmaneza, bengaleza. Bă, bă, că mai spart în limbi. Da, bre, eu sunt limbonaut șef. Ei, știi cum arată gagica asta mea, bă? Cum arată, bre? E belea, mă. A? E blondă? Auzi, bre, dar mata știi de câte feluri sunt femeile? De câte feluri, mă? Păi sunt de 4 feluri, bre. Mamă, care, mă? Păi sunt mame, Așa? doamne, Bravo. curve și mamă, doamne, ce de curve! Hai, gata, am vorbit acum, lasă-mă singur să-mi treabă. Vine asta blondă, cracii lungi, da? Sânii mari, ochi albaștri. Bă, bre, de du norocul peste tine, ce să spun? Ați spus să nu te de ochi! Ce-ai făcut, mă, mai stripat pe sacou? O, bre, te-am făcut, uite, ți-am pus o insignă în piept, te-am făcut șerif de domnești. Să trăiești la anul tău! Tot ce vrei tu, dacă mai ai, dacă nu... Băi, mi-ai murdărit sacou, mă. Cum mă întâlnesc eu cu asta cu sacou murdar, mă? Uite, bă, la el, bă, mare șmecherie. Ești acolo frumos, te duci cu el la curățătorie, îl pui, îți speci, gata, mare șmecherie. Bă, păi dacă plec de aici, vine aia și nu mă găsește, bă, și o pierd. Uite, băi, auzi, vrei noi doi să facem o afacere, noi doi să facem o afacere, facem o bugodie amândoi. Gata, mă, ia zi. Fii atent, matale îmi dai mie Așa? 5 lei luni. Eu iau soful de la matale, fac, mă duc repede la curățătorie, îl spăl repede, ți-l aduc înapoi. 5 lei roli și te duci tu. Merge. Gata, mă, stai să-ți dau. 5 lei. Stai să... 5 lei, roli, ia acolo, așa. Să dau sacou. Bă, dar vin repede. Vrei știi cum vin? Uite, acolo vin, acolo. Stai să-mi iau viteză. Bă, dar... Bă, cum
Vreți și vii repede, bă. Vreau, uite, acum, de aici, acum. Hai de drumul. Hai, să vină. Ce dracu, mă, că mă uit la ăsta, trebuie să scriu pe el față și spate, să știu omul dacă vine sau se duce. Dracu, că dacă nu vine cu sacou, ce omorul, dracu, și două. Bre, belea mare, bre, păi de ce nu mi-ai zis? Păi mi-ai pus să mă duc acolo la curățătorie cu Ce sacoul. faci, mă, scrii, mă? Păi m-am dus acolo la curățătorie cu sacoul. Și? Păi și când am intrat înăuntru, m-am întâlnit cu un polițai mare. Așa și? Avea aici dinamită și de 2 lei fitin. Acum, când m-a văzut cu sacoul, mi-a luat sacoul, că a zis că eu am târdit sacoul. Deci am târdit sacoul lui Matale, dar nu m-a crezut. Păi și eu ceva, mă, du-te, mă, și adu ăla înapoi. Păi stai, a zis că dacă vreau să dea sacoul înapoi, să-i duc ceva de la Matale. Să-i arăt că e sacoul lui Matale, știi, ca să mă creadă pe mine, să o vadă. Du-te și arată-i buletinul. Deci arată-i buletinul, are foc. Nu-i ăla buletin, bă, unde bă, ăla buletin? Ce are, mă, care? Păi ce are? L-ai ținut în buzunarul de la spate. Da. Păi și te-ai ajutat pe el. Păi și te-ai și ți s-a turtit dracu moaca, nu vezi că nu mai ține buletin. Păi și ce să-ți dau? Da, ceva, eu știu, de pantaloni. Ce să stau, mă? Dă-mi pantalonii! Te mă dă